aveți aici o solidă bază de învățământ, sunteți printre puținele comune, dacă nu chiar unică în zonă, care aveți un centru de pregătire foarte bine dotat pentru calificarea copiilor. Da, așa este și mai mult decât atât, suntem pe ultima sută de metri în ceea ce privește inaugurarea grădiniței de care am tot povestit, grădiniță care își va găsi și își va regăsi utilitatea, pentru că la noi, la comuna, efectivele de copii sunt într-o oarecare creștere. Mai mult decât atât, vom vrea să continuăm investițiile pe care le-am avut și care le-am demarat în anii anteriori și să le finalizăm. Și bineînțeles, dacă situația financiară și economică ne va permite, să demarăm alte investiții. Deocamdată pot spune că avem o situație destul de complicată în ceea ce privește resursele, ce privesc resursele financiare, dar cu siguranță vom reuși să ieșim din acest an bine, să facem lucrurile care trebuie făcute în comună și cu speranța că anul viitor va fi mai bun, indiferent că va fi mai bun sau nu, lucrurile care trebuie să făcute noi le vom face ca și până acum. Înainte de a începe seceta prelungită, chiar discutam cu dumneavoastră despre problema apei, cum ați depășit acest moment? Am avut probleme cu izvorul care alimentează cele patru sate ale comunei, fiind un izvor de suprafață, am mai povestit despre acest lucru, este foarte influențat de starea vremii. Și a scăzut debitul destul de considerabil și am fost nevoiți să dăm apa, să livrăm apa către populație cu program, dimineața și seara. Dar n-am stat și am demarat o nouă lucrare, am mai captat un izvor de apă din comuna de jos, de pe un deal de acolo, de pe pleașa Comanii, de la Iuga, mai precis cetățenii știu despre ce vorbesc, am făcut captare modernă cu tot ceea ce trebuie, captare foarte bună, a fost o conductă montată de vreo 2500 de metri liniar, cu toate lucrările, săpături, montaj, astupat, cămine, bazin de colectare de 50.000 de litri, toate acestea făcute cu oamenii primăriei. Nu am dat banii altor societăți comerciale, am încercat să ne descurcăm noi cu oamenii noștri, ținând cont și de faptul că nu aveam resurse și atunci aveam de ales între a face această lucrare cu resursele minime pe care le aveam sau să ieși și să zici că nu poți să o faci. Am ales, bineînțeles, prima variantă, am făcut-o cu oamenii noștri, am captat izvorul, am făcut și rețeaua, l-am introdus în rețeaua comunei și pot să zic că s-a suplimentat pe timp de secetă, s-a suplimentat volumul de apă cu încă aproape 100 de metri cubi pe zi, ceea ce e foarte bine, dar cetățenii nu au resimțit foarte repede acest volum de apă suplimentar, deoarece noi până acum, cu program normal, alimentam doar 3 sate din cele 4 sate ale comunei, pentru că satul Ticușul Nou, fiind situat la o altitudine sensibil egală cu cea a izvorului, nu putea fi alimentat chiar și cu program, deoarece nu urca apa către Ticușul Nou. Suplimentând cu cel de-al doilea izvor, am reușit să dăm apă și în satul Ticușul Nou. De aceea ceilalți cetățeni n-au resimțit un program mai mare de apă. Acum Dumnezeu și-a făcut milă de noi, au fost ploi săptămâna trecută, a plouat 2 zile și deja izvorul și-a revenit extraordinar și acum putem să dăm apă tot timpul oamenilor și să sperăm că așa va fi și în continuare. La capitolul secetă, cu siguranță că sunteți preocupat și de ceea ce înseamnă recoltele oamenilor din zonă. Acest lucru înseamnă implicit prosperitatea comunității. Ce ne puteți spune din punct de vedere al sistemului pe care l-au adoptat sătenii ca să aibă măcar ce aduna acum toamna? Ce sistem au adoptat, pur și simplu la noi se face și nu numai la noi, în general, în zona noastră, agricultură, în adevăratul înțeles al cuvântului, nu se prea face. E o agricultură de subzistență și mai ales, clar fiind influențată de starea vremii, a fost un an foarte greu și mi-e frică de ce va fi la anul, pentru că a fost al doilea an consecutiv cu secetă prelungită. Și probabil că efectele negative ale acestei secete se vor vedea în anul următor sau în anii următori. Pot să zic că cu puțin noroc
au adunat ceva oamenii, dar producția este slabă și de proastă calitate. Vreau să-i și anunț pe cetățenii comunei Comâna. Noi am anunțat și prin mijloacele pe care le avem, am publicat, am pus afișe, dar e bine să mai spunem încă o dată. Este programul desfășurat de către APIA cu cetățenii comunei care au avut cultivat mai mult de un hectar. Va trebui să vină la primărie până în data de 15 octombrie cu niște acte minime necesare, adică cererea de finanțare către APIA din care să reiasă că au avut peste un hectar, buletinul și o cerere tip pe care o vor primi de la primărie și vor primi suma de 100 de lei pe hectar, tocmai ca și despăgubiri date de către APIA pentru culturile care au fost compromise din cauza secetei. Revenind la ceea ce v-am întrebat, prognoza financiară pentru lunile care urmează, să discutăm măcar pentru ceea ce va urma până în decembrie 2012. Dacă vă referiți strict la administrație, la primărie, nu am foarte multe speranțe, pentru că bugetul de pe anul 2012, chiar de când s-a făcut, a fost un buget la limită de subzistență. Și, după cum se vede, așa se va și termina acest an. Nu avem probleme, vom putea plăti salariile celor din primărie și vom putea să ducem la bun sfârșit și eventualele lucrări de reparații. Dar lucrări de investiții în niciun caz nu vom mai putea face. Avem niște promisiuni, dar știți cum e, este destul de greu, pentru că situația generală din România este destul de grea și atunci nu ne facem mari speranțe. Să sperăm că ieșim cu bine, să sperăm că în toamnă, și fac și un apel, nu este nici cum cu tentă electorală, dar ar fi bine ca oamenii să se gândească și să susțină conducerea primăriei ca în viitor și conducerea primăriei să fie susținută atât de la județ cât și din fonduri guvernamentale. Pentru că se știe foarte clar că dacă există o foarte bună corelare între fondurile primite de la Guvern, Consiliul Județean și Primărie, lucrurile vor merge bine. Este șansa noastră a celor din Comuna Comâna ca în toamnă să putem avea uși deschise și la Guvern și îi rog pe toți cetățenii să lase la o parte convingerile politice și să susțină conducerea primăriei și cei care ar putea să ne susțină pe noi să iasă în față, să putem apela la ei.